Stați bine? Noi așa credem. Pune-ți la pe tine dacă e cât ești să-mi te uite. Anorac ăsta al tău. Pe cap să nu te uite. Sau pe spate. Păi noroc că nu mergem la deal, nu? Noroc că nu mergem la deal. Mai o închizi? Vezi, ai grijă la gâscă. Mergeți spre sud, peste 200 de metri, virați la dreapta. Okay. Let's do it. Again. Păi deci a avut dreptate ăștia de pe AccuWeather. Ce sens? Cu ploile. Singura chestie care au ratat-o e ora. Peste 150 de metri, virați la stânga. Căruțul, ține-te bine. Virați la stânga. N-am cum cred că e. Eu cred că el nu știe exact unde ești tu. Te percepe aproape de o anumită șosea sau ceva. Ce mișto să te întâlnești cu unul care vrea să urce. Tu ai întâietate. El are. Cum să aibă el Cea întâietate? care urcă are prioritate. Păi mi se pare o tâmpenie. Adică tu, dacă nu e loc, tu trebuie să dai în marșalier în sus ca să-i faci loc? Da. Mi se pare o tâmpenie. Se presupune că este mai greu pentru el